Salut toată lumea, eu sunt Wolfarts și azi vreau să vin cu un nou videoclip. Am făcut un banner unui băiat. Hi, I'm Kaneki, sunt pe YouTube. Puteți să-l căutați, să vă abonați, este. Și am făcut un banner de băiat, i-am făcut pe gratis. Acum suntem prieteni și da. Și acesta este un pachet de actualizare. Și tot așa, când mai fac bannere sau avatare, vă arăt. Și cam așa fac eu, o să fac eu videoclipurile. O să fac un videoclip fix după ce am făcut bannerul, fix ziua aceea, când am făcut bannerul, sau avatarul, sau thumbnail. Și da, cine vrea un banner, avatar, thumbnail, mă contactează pe Skype. Skype-ul o să las în descriere. Și da, eu am fost Wolfarts și ne revedem la următorul videoclip. Pa!